Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare vineri postez o rețetă nouă. Iarăși vă propun o rețetă fără coacere, o rețetă foarte simplă, un alt fel de salam de biscuiți. Sigur nu ați încercat o variantă de genul ăsta, așa că să-i dăm drumul. Am folosit 250 de grame de biscuiți digestivi, dar puteți folosi la fel de bine biscuiți populari sau petit beurre. Biscuiții nu i-am tăiat, ci i-am rupt în bucăți destul de micuțe. Trebuie să aveți grijă să nu îi sfărâmițați prea tare. Am adăugat nuci pe care le-am mărunțit puțin cu cuțitul. Am adăugat 50 de grame de merișoare deshidratate și 50 de grame de fulgi de cocos. Pentru această rețetă vom avea nevoie de lapte condensat. Acesta este un tip de lapte condensat pe care eu îl am în dulap. Nu este singurul, am diferite branduri. Pentru mine nu contează foarte mult brandul, vă arăt și pe acesta de la Auchan. Ambele sunt produse similare, diferențele sunt absolut minore. Laptele condensat este acela foarte dens, este îndulcit întotdeauna. Este o cremă practic de lapte. Vă las aceste imagini pentru că de obicei mă întrebați de unde pot cumpăra lapte condensat, cum arată, de la ce producător și așa mai departe, așa că vă las două exemple. Acestea sunt foarte populare, le găsiți aproape pe orice raft de supermarket. Pentru această rețetă este nevoie de o conservă de lapte condensat. În principiu, conservele de lapte condensat au toate același gramaj, 397 de grame sau 394 de grame, o dubioșenie de genul ăsta. Apoi, peste lapte am pus ciocolată neagră în combinație cu ciocolată cu lapte. Dacă vă place mult ciocolata neagră, vă recomand să folosiți doar ciocolată neagră. Am adăugat și untul, 80 de grame de unt, și cacao pe care am cernut-o un pic pentru a mă asigura că nu sunt cocoloase. Am pus vasul la foc mic, amestecând în continuu timp de 7-8 minute până când toate ingredientele s-au topit și amestecul arată așa. Crema de ciocolată fierbinte am pus-o peste biscuiți și am amestecat rapid pentru a nu se întări. Am folosit o tavă de 20 pe 30 de centimetri, am pus hârtie de copt și am încercat cu o lingură, cu spatele unei linguri, să întind acest amestec de ciocolată cu biscuiți. Este destul de greu de manevrat dacă deja s-a răcit. Vă recomand să lucrați repede și să puneți acest amestec în tavă, să-l întindeți cât timp este destul de cald. După ce am nivelat cât de cât prăjitura, am dat-o la rece pentru minim 15 minute, cât timp m-am ocupat de glazură. Glazura nu este ceva extrem de complicat, pur și simplu am luat niște ciocolată cu lapte, niște ciocolată albă, am mărunțit-o puțin și am topit-o la microunde. Am scos prăjitura din frigider, am întins această glazură pe toată suprafața ei, nu am încercat să-i fac modele speciale sau nimic, un decor alambicat, pentru că nu este cazul. Aceasta este o prăjitură simplă și decorul trebuie să fie la fel de simplu cum este și compoziția. Singura chestie pe care am mai adăugat-o au fost fulgii de cocos. Eu în toate deserturile aș pune cocos, mă abțin cu greu, așa că am presărat puțin cocos deasupra și am dat la rece peste noapte. A doua zi vă recomand să scoateți prăjitura
cu jumătate de oră înainte de a o felia pentru a se mai relaxa un pic toată ciocolata din compoziție și pentru a fi mai ușor de feliat. Cam aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut această variantă de salam de biscuiți. By the way, se cheamă Hedgehog Slice, adică felia ariciului. Este o variantă australiană de salam de biscuiți și sper că v-a plăcut și vouă. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, ne vedem și pe Facebook, mă găsiți ca Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!